cum ajunge un om să aibă idei geniale. Iată câteva explicații oferite de Natalia Bektereva, probabil cel mai faimos specialist rus în domeniul cercetării creierului. Pe numele său complet, Natalia Petrovna Bektereva, s-a născut în 7 iulie 1924, a absolvit Universitatea de Medicină Pavlov din Sankt Petersburg și a lucrat la Institutul de Medicină Experimentală a Academiei de Științe Medicale a Uniunii Sovietice, instituție pe care a și condus-o din 1970. Membru al Academiei de Științe Medicale a URSS, a condus grupul științific de neurofiziologie a gândirii, creativității și conștiinței din Rusia și a fost vicepreședinte a Uniunii Internaționale de Științe Fiziologice și vicepreședinte a Organizației Internaționale pentru Psihofiziologie. A primit multe distincții și diplome de merit profesionale, a scris o mulțime de articole și tratate medicale de specialitate, care o fac de necontestat în lumea medicală internațională. Și totuși Natalia Bektereva credea în forțele încă nedemonstrate de știință, pe care noi le numim paranormale. A fost preocupată toată viața de a demonstra imensele capacități pe care creierul ni le pune la dispoziție și a fost obsedată de proveniența genialității umane. S-a întrebat mereu de unde provine genialitatea umană și care sunt condițiile care favorizează manifestarea acesteia. Referitor la aceasta, în cartea sa Magia creierului și labirinturile vieții, Natalia Petrovna pornește de la două ipoteze. Prima este aceea că la momentul apariției ideii de geniu, creierul se conectează la fel ca un receptor la o sursă de informații venite din exterior, sursă care poate fi spațiul cosmic sau o altă dimensiune. Această ipoteză nu poate fi demonstrată științific la acest moment, dar dacă ipoteza este adevărată, asta înseamnă că creierul își creează în mod inconștient condițiile ideale pentru a face posibilă recepția și tot el ia decizia de a o recepționa. Ca urmare, ar trebui să existe undeva un depozit al acestor idei și soluții geniale, puse la dispoziție doar unor creiere capabile să-și asigure recepția în anumite condiții și la un anume moment de timp. Cea de-a doua ipoteză a fost demonstrată și experimentată științific de colectivul Nataliei Bektereva și a constat în supravegherea și observarea mai multor loturi de subiecți, care intrând într-o stare de transă în timpul meditației, găseau mai rapid soluții creative și perfect raționale la problemele lor de activitate cu care se confruntau. Ipoteza a fost verificată în mai multe laboratoare din lume și concluzia a fost aceeași pentru mai mulți cercetători din domeniul neuroștiințelor. Fenomenul este cunoscut și sub numele de visare cu ochii deschiși, în care de regulă creierul își reduce frecvențele cerebrale la nivelul undelor alfa, specifice stării dinaintea instalării somnului. O stare cerebrală alfa se instalează și în timpul unor activități zilnice de rutină, când acțiunile pe care trebuie să le facem sunt generate automat, atunci când privim un film care ne-a captivat atenția sau chiar când conducem o mașină pe distanțe lungi, unde nu suntem obligați să interacționăm des cu alți participanți la trafic. Au ales subiecți din cadrul pacienților care orbiseră în urma unor traumatisme mentale sau fizice și au învățat pe orbi să vadă fără să-și folosească ochii. Spre exemplu, o tânără căruia la vârsta de 8 ani niște agresori îi scoseseră ochii, a învățat în urma acestor ședințe de lucru neurofiziologice să identifice culorile obiectelor și chiar a reușit să citească câteva pagini din mersul trenurilor. Ba chiar fata a reușit la un moment dat să descrie aspectul pasagerilor cu care se afla într-un vagon de tren. O altă fată pe nume Katia, cu toate că purta o mască opacă peste față, a reușit să descrie perfect textul și desenele pe care cercetătorii le-au prezentat pe monitorul unui calculator. Bektereva spune că mecanismul prin care se produce această vedere alternativă nu poate fi explicat
însă experimentele făcute demonstrează că o persoană care își pierde vederea transferă involuntar aceste funcții ale văzului către alte organe sau chiar către piele. Aceste abilități se manifestă uneori și în cazul persoanelor care văd, cum se întâmplă în cazul celebrei de acum Roza Kuleșova, care reușește să vadă prin pielea degetelor sale. În opinia Nataliei Behtereva, orbii care văd diferite imagini fac acest lucru datorită creierului lor, care poate culege informații despre lumea din jur cu ajutorul semnalelor electrice. Cercetătoarea rusă a studiat și fenomenul așa ziselor vise profetice, în care o persoană găsește dintr-o dată soluția unei probleme sau vede elemente din viitor în timpul unui vis de noapte. Doamnei Behtereva nu îi se pare nimic supranatural în acest lucru. Ea crede că în timpul stării de veche, creierul este capabil să colecteze informații, să le analizeze și pe baza respectivelor informații să compună mai multe variante de predicții pentru viitor. În vis vedem de cele mai multe ori doar una dintre variantele de scenariu. Dacă se îndeplinește ceea ce am văzut, atunci acel vis devine profetic. Să mergem mai departe și să spunem că creierul alege dintre posibilele variante de scenariu doar pe cel care s-ar îndeplini cu siguranță, ar trebui să spunem atunci că viitorul este deja hotărât sau că el există deja, lucru pe care niciun om de știință nu se încumetă să-l confirme. Un alt subiect de care s-a ocupat Natalia Behtereva a fost cel al fenomenelor de extracorporalizare. Conform multor declarații ale celor în cauză, în timpul decesului clinic, mulți oameni trăiesc un sentiment ciudat atunci când se văd pe ei înșiși din afara corpului. Acest lucru se mai întâmplă în timpul meditațiilor voluntare sau involuntar din motive necunoscute. După ce a analizat o serie de cercetări efectuate la nivel mondial asupra acestui fenomen al părăsirii corpului fizic, distinsa cercetătoare a lansat ipoteza că fenomenul se datorează electrostimulării creierului în timpul procedurilor de resuscitare a pacientului. Astfel, percepția pacientului din zona cerebrală asociată sintezei informațiilor vizuale este dereglată, iar persoanei respective îi se pare că planează în aer și de acolo își vede corpul fizic. Nu însă toate ieșirile astrale pot fi explicate în acest mod, ține să precizeze distinsa cercetătoare. Sunt cazuri de subiecți care raportează în timpul unor astfel de experiențe de extracorporalizare că au ajuns în locații la care nu puteau fi fizic prezenți în acel moment și, în plus, ei au descris activitățile pe care le-au văzut desfășurându-se acolo. Aceste activități au fost confirmate ulterior de persoanele care au fost prezente fizic în locațiile respective. Aceste proprietăți pe care bănuim că le are creierul nu au fost demonstrate științific până în prezent, la fel ca multe alte ipoteze privind fiziologia mecanismelor cerebrale. Din acest motiv, chiar și o personalitate științifică de talia Nataliei Behtereva, după zeci de ani de cercetare, a ajuns să declare public: nu știm nimic despre creierul uman.